Dărâim sufletului scumpei noastre, Doamne, gândurile noastre de trebuie, de să-i urăm a urca scara minunată de trecuce cu bucurie, să ne o amintim mereu cu bucurie. Și doresc să închei micul meu recital cu două imnuri de bucurie, închinate Domnului, închinate celor dragi, care ne așteaptă și pe noi. Voi prezenta două arii din creația compozitorului Georg Friedrich Händel. Din oratoriul Joshua, textul este următor. Din harfe de sărbătoare, cu sunet dulce precum glasul Mariei, am cântat în toate zările un imn de bucurie. El este dreptul salvator, iar în vorba sa este o caldă pace. Rejoice, rejoice, rejoice with me.
Olina Petrov.